Mulțumim, doamna Cristina, stați așa, pentru că am un buchet de flori pentru dumneavoastră, că ați cântat atât de frumos. Veniți încoace, de-aia nu trebuia să plecați, veniți înapoi. Și mie îmi place foarte mult cum spuneți acolo: am iubit la viața mea, măi, mândruțele altora, măi. Asta îi se potrivește lui maestru Caliu, că îi place foarte mult, de aceea v-am provocat. La mulți ani, domnul Cristi. Știu că și următoarea zonă vă place foarte mult și de aceea, de fiecare dată când următoarea interpretă de muzică populară vine pe scenă, știți să dirijați foarte frumos. Este o zonă care e mai rar întâlnită la noi în Râmnicu Vâlcea, dar de fiecare dată Luminița Tănase, colega noastră, un angajat de frunte al orchestrei Rapsodia Vâlceană, vine și să vă încânte și să vă cânte așa cum știe dumneai mai frumos. În aplauzele dumneavoastră, Luminița Tănase. Să vedem cât de darni sunteți cu aplauzele. Să știți că eu mă țin de promisiune și dacă nu aplaudați frumos și nu aplaudați mai tare, vă vedeți și la televiziunea favorit, televiziunea cântecelor noastre, dar vorbesc cu domnul Laurențiu să nu vă mai dea dacă nu aplaudați și doamna Luminița nu vă mai cântă. Na, ia să vedem. Așa. Bine v-am găsit, la mulți ani tuturor! Sus pe culmea dealului, pe imașul satului, cântă copza de rasulă, op și eu cu o străgatură, și o fără cheuietură-i ca vatra fără caldură și o grada fără șură. Roată, roată lângă claie, și ușuroaie, poate fânul s-a îndesânt și flăcoilor cosânt, tipi copță dă-i și dă-i, tropotit cu năpădăi, până și fânul din clai, măi! Badeam faci și să-mi se tac, astăzi strămâinile de trag, zi copsarii că nu-mi pasă, că vorbirelii o să-mi iasă, lumează și când spunea că eu când nu-i lumea dragă, nimic n-are ce să-mi facă, om în joc să-mi veselești, dorul și-l mai ostoiești, până și împătrânești, și așa. Vă mulțumesc! Măi bătița-n-eu futul, măi șairi-rai-rai-rai-rai, nu mai bate atâta drum, măi șairi-rai-rai-rai-rai, picărări cu florișele, șairi-rai-rai-rai-rai, pentru un șirac din marjele, șairi-rai-rai-rai-rai, că ești badii cu mustață, șairi-rai-rai-rai, și ți-i multi mândri în brață, șai-ra-ra-ra-ra-ra. Să nu crezi că eu ți-o-i spun nici șai-ra-ra-ra-ra-ra. Cum vrei tu doar vorbi bun nici șai-ra-ra-ra-ra-ra. Șai-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Ra-ri-ra-ri-ra-ra-ra. Ra-ra-ri-ra-ra-ra-ra-ra. Ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra. La poartă vine badieța, șai-ri-rai-rai-rai-rai, în foca să-i dau gurița, șai-ri-rai-rai-rai-rai, doar o gură, două, trei, șai-ri-rai-rai-rai-rai, poate așa l-oi mulțami, măi, șai
și ghini, șai-ra-ra-ra-ra-ra. Să nu mă uite pe mine, șai-ra-ra-ra-ra-ra. Că-i dau gura masurat, măi, șai-ra-ra-ra-ra-ra. Și îl las mi-saturat, măi, șai-ra-ra-ra-ra-ra. Șai-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Ra-ri-ra-ri-ra-ra-ra. Ra-ra-ri-ra-ra-ra-ra-ra. Ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra. La poartă bateam, așteaptă, șai-ri-rai-ra-ri-ra-ri-ra. Să-i dau gura masurată, șai-ri-rai-ra-ri-ra-ri-ra. Una, două, trei gureță, șai-ri-rai-ra-ri-ra-ri-ra. Ai de ajuns, badi gheorgheță, șai-ri-rai-ra-ri-ra-ri-ra. Nu știi la cum că-i de ajuns, măi, șai-ra-ra-ra-ra-ra. Nu-ți mai dau niciuna în plus, măi, șai-ra-ra-ri-ra-ra-ra. Cât tu vrei fi saturate, șai-ra-ra-ra-ra-ra. Ca să dormi la noapte, șai-ra-ra-ri-ra-ra-ra. Șai-ra-ra-ra-ra-ra. Ra-ri-ra-ri-ra-ra-ra. Ra-ra-ri-ra-ra-ra-ra-ra. Ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Dar eu nu-s cu mintea slabă, șai-ri-rai-ra-ri-ra-ri-ra. Să fac patul, el să doarmă, șai-ri-rai-ra-ri-ra-ri-ra. Să doarmă neînturnat, măi, șai-ri-rai-ra-ri-ra-ri-ra. De guriță saturat, măi, șai-ri-rai-ra-ri-ra-ri-ra. Și eu să mă împărântesc, măi, șai-ra-ra-ra-ra-ra. Doar o leacă să-l trezesc, măi, șai-ra-ra-ri-ra-ra-ra. Eu vreau, bade, să te rogi, măi, șai-ra-ra-ra-ra-ra. Tu la mine să te întorci, măi, șai-ra-ra-ri-ra-ra-ra. Șai-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Ra-ri-ra-ri-ra-ra-ra. Ra-ra-ri-ra-ra-ra-ra-ra. Ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Șai-ra-ra-ra-ra-ra. Ra-ri-ra-ri-ra-ra-ra. Ra-ra-ri-ra-ra-ra-ra. Ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Valeu și nipicarari, măi, dorule, măi. Ionel de festivale, măi, dorule, măi. Ți-ai pus coșma pe-o strânșană, măi, Ionică, măi. Iar vrei să mă bagi în boală, măi, Ionică, măi. Au trecut zilii vreo 5, măi, Ionică, măi. De când ai mai fost pe aici, măi, Ionică, măi. Unii Sfântul mie te-ai dus, măi, Ionică, măi. Că pe aici n-ai mai ajuns, măi, Ionică, măi. Am tot așa am așteptat, măi, Ionică, măi. De zori până așa noptat, măi, Ionică, măi. Poate că-ai venit, măi, Ionică, măi. Puiule, de unde ai și, măi, Ionică, măi. Bucuroasă-ți ai venit, măi, Ionică, măi. Hai, da să-ți fac așternut, măi, Ionică, măi. Să-ți fac pa brațele mele, măi, Ionică, măi. Așternut din florișele, măi, Ionică, măi. Pe
Caterina din Garoșeț, măi, Ionică, măi, cu dor de la inimuț, măi, Ionică, măi. Vă mulțumesc, rămâneți sănătoși! Mulțumim, doamna Luminița. Stați așa să primiți și un buchet de flori pentru că ați cântat frumos alături de orchestra noastră dragă, Rapsodia Vâlceană, condusă cu maestrie de maestru Nicolae Caliu. La mulți ani încă o dată și mergem mai departe, iar următorii soliști, instrumentiști sunt pentru că ei cântă așa frumos și fermecător cu vioara dumnealor. Florin Enăcică și Leonard Caliu. În aplauzele dumneavoastră. Felicitări, dragilor, și să dea Dumnezeu să ne mai întâlnim la foarte multe evenimente, pentru că de fiecare dată a știut să orchestrați așa frumos la fiecare eveniment. Mergem mai departe, iar următoarea interpretă de muzică populară a spune că e de aici, de a dumneavoastră, de prin locuri de pe la Peșceana, dacă vă spune ceva. Nu știu cât de aproape sau cât de departe este, dar parcă un deal, două vă despart așa. Rodica Nicolescu este numele dumneaei și de fiecare dată știu că se bucură când ne întâlnim. Te rog să vii pe scenă și să cânți așa cum știi tu foarte frumos de fiecare dată
cântecele tale frumoase, sus, stai că jos, stai că nu știu. Și să spui și la mulți ani maestrului Caliu și să nu mai fi supărată, pentru că supărarea te îmbătrânește, drăguță. Bună ziua sau bună seara, că nici nu văd bine afară. Să vă dea Dumnezeu sănătate. La mulți ani tuturor celor ce poartă numele Nicolae, Nicoleta. Și la mulți ani tuturor, pentru ca ziua de astăzi să ne aducă numai bucurii la toți cei care sunt aici. Cine se pune cu olteanca n-are liniște toată vara, n-are liniște pe căpătâi, că olteanca este dată dracului, afurisitele, oltecuțele, rele la vorbit, dar bune de iubit, afurisitele, oltecuțele, bune în toate cele și e drag de ele. Cine mai face așa ca mine, o să își plătească mult și bine, căci cu oltencuța eu m-am însurat și să fiu al naibii că mi-a dat de cap. Afurisitele, oltencuțele, rele la vorbit, dar bune de iubit. Afurisitele, oltencuțele, bune în toate cele și mi-e drag de ele. Îmbătrânesc ușor lângă ea și n-am schimbat deloc olteanca, n-am schimbat-o ori și cum aș drege, că e dată dracul literă de lege. Afurisitele, oltecuțele, rele la vorbit, dar bună de iubit. Afurisitele, oltecuțele, bune toate cele și e drag de ele. Are oltencuța leac de dor, busuioc întindă și în păr. Dacă o minți te face și te învârte, te dai bună ziua și la gâște. Afurisitele, oltencuțele, rele la vorbit, dar bune de iubit. Afurisitele, oltencuțele, bune toate cele și mi-e drag de ele. Vă mulțumesc pentru aplauze. Asta e pentru oltencuțele noastre. Aș sta nimeni de acum, i-aș vinde la toată lumea, să-i duc între roje la târg și pe 2-3 lei să-i vând și să strig în gură mare bătrânețe de vânzare, să-i dau și să-mi iau alții și mai tinere de-aș fi, să fiu juleca odată când băteau mândrele-n poartă, când venea una și una șacoale dracu niciuna.
mânșare de toate, veni și eu cu ani în spate. Ne așezărăm amândoi, că de-o vreme sunt cam grei, și strigăm în gură mare, bătrânețe de vânzare. Să cumpere cine vrea și să-mi iau tinerețea, să fiu juneca odată când băteau mândrele-n poartă. Când venea una și una, și acolo dracu niciuna. De izbândă n-avui parte, geaba mă sculai de noapte. Cum venia așa plecai, nu vândui, nu cumpărai. Haideți, anilor, acasă, să stăm tot cu baba noastră. Mai venim și în altă joi, atunci poate o fi de noi. Am sufletul tineret, este tot ce-mi cere el. Chiar de mie căruntă bărbat, nu mă dau bătul și gata. Când eram în vremea mea, urcam sus la cetina, cetină de pinumbroasă, cu câte o mândră frumoasă. Geaba fetele mai strigă sus, strigă sus. Hai să ne iubim la umbră, așa cum ai zis. Geaba fetele mai strigă sus, strigă sus, mă. Hai să ne iubim la umbră, așa cum ai zis. Stam cu mândra bălăioară pe iarbă cu capul în foală, cu frunze o acopeream, Doamne, ce-o mai tăvăleam. Geaba fetele mai strigă sus, strigă sus. Hai să ne iubim la umbră, așa cum ai zis. Geaba fetele mai strigă sus, strigă sus, mă. Hai să ne iubim la umbră, așa cum ai zis. Ai fițale dracu puterii, v-am avut până mai ieri. Urlea de-al cobor la vale, îmi trebuiesc 3 picioare. Geaba fetele mai strigă sus, strigă sus. Hai să ne iubim la umbră, așa cum ai zis. Geaba fetele mai strigă sus, strigă sus, mă. Hai să ne iubim la umbră, așa cum ai zis. Vă mulțumesc! Rămâneți cu sănătate! Să ne întâlnim sănătoși și încă o dată la mulți ani! Mulțumim, rămâi pe loc și ia-ți buchetul de flori, drăguță, dragă. Aș mai spune despre domnișoara Rodica Nicolescu, care 26 de ani și își caută jumătatea de foarte mult timp. Sper că până la urmă să o găsești și să-ți ajute Dumnezeu la gușoien să te pecetluiești. Următoarea interpretă de muzică populară vine de la Vaideieni. Este o băciță adevărată, o colegă dragă sufletului meu și de fiecare dată a venit în fața dumneavoastră cu un costum impecabil, cu cele mai frumoase piese, pentru că așa se crește la noi la Vaideieni. Ana Maria Iorga. Bine v-am găsit, vă spun și eu, la mulți ani, dragii noștri, să fiți sănătoși, la mulți ani sărbătoriților zilei domnului primar, maestrului Caliu, la mulți ani cu sănătate și dumneavoastră tuturor.
la la. Frunză verde ia somie, la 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 la. Ană, Ană și Mărie, la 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 la. Ai sufletul plin de dor, măi, la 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 la. Și nu știi trăie ușor, măi, la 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 la. Ai sufletul plin de dor, măi, la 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 la. Și nu știi trăie ușor, măi, la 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 la. Suflet curat, măi, la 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 la. Multă lume ai ajutat, măi, la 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 la. Suflet bun, suflet curat, măi, la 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 la. Multă lume ai ajutat, măi, la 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 la. Dar tu când ai plâns în mine, la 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 la. Nimeni nu știu de tine, la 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 la. Dar tu când ai plâns în mine, la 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 la. Nimeni nu știu de tine, la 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 la. Măi, la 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 la. Le-am pus în cântecul meu, măi, la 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 la. De-a fost bine, de-a fost rău, măi, la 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 la. Le-am pus în cântecul meu, măi, la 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 la. Și de acum câte morbate, la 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 la. Cântând le-oi trece pe toate, la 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 la. Când în floare ia somnia, la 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 la. Dorurile Anei Maria, la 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 la. Mulțumesc frumos! Să facem și o jiană frumoasă așa ca la Vaideni, pentru toată lumea prezentă. De-aș avea atâtea zile, la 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 la. Cât-ți mă dușmănesc pe mine, la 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 la. Aș trăi cât muntele, măie, la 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 la. Multe mi-ar fi zilele, măie, la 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 la. Aș trăi cât muntele, măie, la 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 la. Multe mi-ar fi zilele, măie, la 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 la. Dacă ar iubi ca mine, la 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 la. N-ar mai povesti pe nimeni, la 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 la. Dar ei nu știu să iubească, la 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 la. Numai de rău să vorbească, la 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 la. Dar ei nu știu să iubească, la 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 la. Numai de rău să vorbească, la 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 la. Dușmănită și-ai mai fie, la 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 la. Dar din asta noi muri, la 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 la. Cei care mă povestesc, mă, la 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 la. Mai uite să prăpădesc, mă, la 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 la. Aș frământa inima, mă, la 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 la. Și nu dorm de grija mea, mă, la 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 la. Mulțumesc frumos!
să ai șoacă, ce mai stai că norocul se adună la omul cu voie bună. Hai la joc, omule, hai, dacă vrei noroc să ai șoacă, ce mai stai că norocul se adună la omul cu voie bună. Cine nu știe juca, nu știe nici a lucra, hai la joc, nu mai sta. Cine nu joacă lângă mine, nici lucru nu iese bine, hai la joacă, joacă așa. Jocul ăsta-i învățat de la îi bătrân din sat. Nu sta supărat, așa joacă neamul meu și uită de tot ce-i greu. Jocul ăsta-i învățat de la îi bătrân din sat. Nu sta supărat, așa joacă neamul meu și uită de tot ce-i greu. Cine nu știe juca, nu știe nici a lucra, hai la joc, nu mai sta. Cine nu joacă lângă mine, nici lucru nu iese bine, hai la joacă, joacă așa. Unde joacă om frumos, crește iarba în loc pietros, nu sta mânios și se leagă în codru, cum îl îndeamnă dorul. Unde joacă om frumos, crește iarba în loc pietros, nu sta mânios și se leagă în codru, cum îl îndeamnă dorul. Cine nu știe juca, nu știe nici a lucra, hai la joc, nu mai sta. Cine joacă lângă mine, nici lucru nu iese bine, hai da joacă, joacă așa. Cine nu știe juca, nu știe nici a lucra, hai la joc, nu mai sta. Cine joacă lângă mine, nici lucru nu iese bine, hai da joacă, joacă așa. Mulțumesc frumos! Rămâne sănătoși! Doamne ajută! Te rog să nu pleci, vino înapoi, pentru că domnul primar trebuie să-i spui și să-l îmbrățișezi și să-i dai o sărutare, pentru că astăzi este ziua dumnealui, să-i spui și la mulți ani, să-ți primești un buchet de flori. A fost Ana Maria Iorga pentru dumneavoastră, vă rog să o aplaudați, pentru că e o colegă dragă, un artist desăvârșit care reprezintă prin cântec, por și grai zona Vaideni și eu mă mândresc cu ea, pentru că de fiecare dată am venit în fața dumneavoastră cum am știut noi mai frumos. Următoarea interpretă, ultima, dar nu cea din urmă, Mioara Raica, o gorjancă vâlceancă care a slujit și slujește în continuare cântecul popular, una dintre interpretele de frunte ale orchestrei noastre, Rapsodia Vâlceană, condusă cu maestrie de domnul Nicolae Caliu. Succes! Bine v-am găsit și la mulți ani pentru toți sărbătoriții zilei de astăzi. Să vă dea Dumnezeu sănătate și în primul rând trebuie să-i spun la mulți ani șefului meu că trebuie să ne punem bine cu șefii, nu? La mulți ani să vă dea Dumnezeu multă sănătate. Mulțumim frumos, mulțumim! Doarme noaptea binișor, cine n-are niciun dor, doarme noaptea binișor. Dar eu sunt de dor legată și-aș dormi tot legănată. Dar eu sunt de dor legată și-aș dormi tot legănată. La mulți ani, domnule primar, să vă țină Dumnezeu sănătos!
dar acum de când iubesc nu pot să mă odihnesc. Dar acum de când iubesc nu pot să mă odihnesc. Nu știu ce rău am făcut, de n-am parte de iubit. Nu știu ce rău am făcut, de n-am parte de iubit. Altul fură și hoțăște, are noroc și iubește. Eu nu fur și nu hoțesc, dar n-am parte să iubesc. Altul fură și hoțăște, are noroc și iubește. Eu nu fur și nu hoțesc, dar n-am parte să iubesc. Mulțumesc frumos! Facem și o sârbă frumoasă? Și cu dedicație, domnule primar, nu plecați acum, vă rog eu. Din partea noastră, dă-i, Doamne, primarului ce i-ai dat și codrului. Codrului ai dat verdeață, lui să-i dai mândre pe brață. Și mai dă-i și sănătate, să poată face de toate pentru oamenii din sat, că de rău s-au săturat. Și mai dă-i și sănătate, să poată face de toate pentru oamenii din sat, că de rău s-au săturat. Și din neamul lui, el în fruntea satului, cel mai bun și gospodar, de dușman n-are habar. Își vede de casa lui și nu de a dușmanului. Pe cei răi pedepsește, pe cei buni omenește. Își vede de casa lui și nu de a dușmanului. Pe cei răi pedepsește, pe cei buni omenește. Să le facă toate. De când e primar în sat, el pe acasă n-a mai dat. Și-a de numai primărie face calcul pe hârtie. Face calculul la bani, la mândre și la dușmani. Măi primare, unde-s gândurile tale? Ți-e gândul la primărie, ori la mândra ta mărie? Să vă trăiască primarul, să fiți sănătos. Și primarul și dumneavoastră, cântecul ăsta e pentru toți bărbații. Și secretarul. Așa n-ai fi să fiu, că-am iubit de când mă știu. Că-am iubit 110, nu e altul de mă-ntrece. Așa n-ai fi să fiu, că-am iubit de când mă știu. Am iubit 110, nu e altul de mă-ntrece. Nu-mi lua, Doamne, zilele, că-mi rămân mândruțele. Rămân ale altora și mă doare inima. Nu-mi lua,
luat, Doamne, zilele, că-mi rămân mândruțele, rămân ale altora și mă doare inima. Te-am iubit, e treaba mea, n-am supărat nevasta, am avut grijă de casă, de nevasta mea frumoasă. Te-am iubit, e treaba mea, n-am supărat nevasta, am avut grijă de casă, de copii și de nevastă. Nu-mi lua, Doamne, zilele, că-mi rămân mândruțele, rămân ale altora și mă doare inima. Nu-mi lua, Doamne, zilele, că-mi rămân mândruțele, rămân ale altora și mă doare inima. Știu pe pământ, n-am fost și nu mă dau sfânt, n-am iubit pe fie cine, numai cine a fost de mine. De când mă știu pe pământ, n-am fost și nu mă dau sfânt, n-am iubit pe fie cine, numai cine a fost de mine. Nu-mi lua, Doamne, zilele, că-mi rămân mândruțele, rămân ale altora și mă doare inima. Nu-mi lua, Doamne, zilele, că-mi rămân mândruțele, rămân ale altora și mă doare inima. Și... mulțumim frumos! Rămâne sănătoși, Doamne ajută! Mulțumim! Nu plecați pentru că s-a încins aici o sârbă frumoasă, uite, iar un domn vrea să vă dea un buchet de flori pentru că ați cântat foarte frumos. Dragii noștri, să știți că pentru dumneavoastră a fost Rapsodia Vâlceană. A cântat cu maestria, a cântat cu bucurie pentru dumneavoastră, v-a spus prin cântec la mulți ani. Nu înainte de a mulțumi domnului dirijor al nostru drag de la Vâlcea, Cristi Nicolae Caliu, încă o dată vreau să vă spun la mulți ani și să știți că pentru mine a fost o bucurie și este în continuare de fiecare dată să mă prezint cu dumneavoastră pe scenă. Și pe mine m-a ajutat Dumnezeu de a colabora foarte frumos și colaborez în continuare, cum am mai spus, cu această orchestră frumoasă condusă cu maestrie de domnul Cristi Nicolae Caliu. Mă uitam așa la domn primar, mă uitam la dumneavoastră, maestre, parcă îmi pare rău să plecați de pe scenă și să nu cânt și eu ceva cu dumneavoastră. Oare mai este timp? Domn primar, dați-mi un fa major, un pic de sârbă. Asta nu va filma cei de la Favorit. Domn primar, să fiți atenți. Fa major, vă rog frumos, sârbă. S-a auzit, domn primar, pentru că este ziua dumneavoastră și ziua domnului Caliu. Vă rog să veniți pe scenă. Domnul Cristi, auzi. Măi primare, om de frunte, ai iubit în viață multe. Măi primare, om de frunte, ai iubit în viață multe. De la domnul ți-o fost dat să stai la aer curat, să bei apă de izvor, să fii tare pe picior. De la domnul ți-o fost dat să stai la aer curat, să fii apă de izvor, să fii tare. Următoarea strofă tot eu. Veniți-mi cu acest maestru, că e pentru dumneavoastră asta, că vă numiți Nicolae. Ia-uzi. La câte mândruțe ai, Nicolae, zi și mie ce le dai, Nicolae. La câte mândruțe ai, domnul Cristi, zi și mie ce le dați, mă. Amândoi, cică. Le dă câte 1.000.000, jumătate din pocon, câte 5 bușteni din vie,
le așteaptă la primărie, le dă câte 1.000.000, jumătate din pogon, câte 5 bușteni din vie și cântă o ciocârlie. Să fiți sănătoși! Mulțumesc din toată inima. Să știți că nu mă răbda sufletul de a nu cânta și eu împreună cu dumneavoastră. Chiar dacă în această zi sunt prezentator. Dar voi presta și eu câteva cântece alături de Doina Gorjului. În minutele ce urmează o suită de final în interpretarea orchestrei Rapsodia Vâlceană. Vă mulțumim din toată inima. Să dea Dumnezeu să ne vedem la cât mai multe spectacole și colaborări frumoase așa împreună cu alte primării. Domnule primar, văd că vreți să spuneți ceva și vă rog din suflet să spuneți ceva, să mulțumiți orchestrei pentru că s-au prezentat excepțional, zic eu. Da. Este adevărat, vreau să mulțumesc orchestrei, să mulțumesc și fiilor satului din această orchestră. Și să ridice mâna, să cunoască oamenii din Gușuieni. Avem aici pe Puia, Florin Puia, Ionuț, pe 4, am avut, Nea Cornel, am avut mai mulți, dar așa cum am spus la început, s-au mai pensionat. Oricum, vă mulțumesc din suflet, totdeauna ați fost alături de noi, de petrecerile noastre și pentru cele următoare sunteți invitații noștri. Vă mulțumesc, să vă dea Dumnezeu sănătate și să ne încântați de fiecare dată cu melodiile frumoase. mulțumim și noi, domnule primar, mulțumim primăriei, mulțumim Consiliului Local al Comunei Gușuieni, iar în final, suită de final în interpretarea orchestrei Rapsodia Vâlceană. Succes!